Ieri seara v-am poftit alături de vedetele noastre la Cluj, unde am aflat un pic mai multe despre nevoile copiilor Asociației de Autism Transilvania. Nici nu știam ce e asta. Am aflat că e o afecțiune pentru toată viața. Tu știi că ești privită într-un anumit fel? Noi, în schimb, nu știm cum suntem priviți. De exterior, când vezi lucrurile astea, te dărâmă. Poveștile emoționante ne-au dezvăluit o realitate greu de înțeles pentru mulți dintre noi. O realitate în care a ajuta înseamnă multă răbdare și determinare. Încurajați de puterea exemplelor, ne vom continua lucrarea de binefacere în tonul optimist al lui Neamărin, care va încerca prin toate mijloacele să mă lipsească cât mai multă lume. Unde ne-o trimis, mă? Sau n-a pot chivanu? Sau de ceva? Păi, ești nebun? Acum m-am enervat numai pe gata. Cu urna pe brațe ne vom înclina cu talent în fața comunității care va fi chemată să răspundă, dar nu din obligație, ci cu dedicație. Pentru asta punem forța la treabă, mintea la contribuție și inima la mare preț. Avem un crez sincer. Poftiți și dăruiți! O cauză nobilă ne-a adus la Cluj, unde o afecțiune neiertătoare poate fi învinsă numai cu ajutorul celorlalți. Și pentru asta, trebuie să o cunoaștem puțin mai bine. Băi, dar ce vreme am prins! Da. Oare copiii din poze de aici ar fi dintre cei... Auzi, oare copiii din poze ar fi dintre cei... Cred că da. Copiii din poze. Da. Autismul. Eu știu că mă afectează și... Câteodată trebuie să fac foarte mari eforturi mai nou ca să schimb asta. Pentru că sunt considerată, să zicem așa, cam 90% recuperată. Și simt că mă afectează în unele situații, dar în altele îl las în pace și știu că e acolo și că mereu o să fie. Asta e. Bună ziua! Salut! Bună ziua! Orice întâlnire cu copii este emoționantă. Am intrat pe ușă și una dintre surori a venit și ne-a îmbrățișat foarte tare. Până am simțit, atâta iubire și efectiv m-am ținut foarte tare să nu mă vadă că plâng. Mami, ce faci, mama? Spune-mi, dragostea, ce frumusețe ești tu! Foarte frumos! Să rușinează! Da! Venea mereu în minte întrebarea ce aș putea să fac, așa ca și cum ar fi copilul meu și ce să fac, ce putere am sau ce pot eu să fac să nu mai fie așa. Era dureros. Mi-a doar început să plângă, mie mi-a venit să plâng și eu. Într-adevăr, foarte mulți oameni ajung la maturitate și au nevoie de ajutor. Dar există oameni care suferă de autism, care sunt pur și simplu geniali. Putem vorbi de Mara, care cântă la pian extraordinar, face compoziții proprii. Dacă eu sunt mândră de mine, asta e o întrebare foarte complicată. Pentru că sunt momente în care sunt mândră de mine și altele în care nu. Din păcate, eu sunt o persoană foarte influențabilă și dacă spun mai mult ceva negativ despre mine, eu ajung să cred. Dar bine că am persoane aproape și minte ca să judec și pe Dumnezeu, bineînțeles. Autobuzul are roți ce se învârtesc. Autobuzul are roți ce se învârtesc. Merg pe străzi. Ștergătoarele când plouă fac swish. Ștergătoarele când plouă fac Când din exterior, când vezi lucrurile astea, te dărâmă. Mamele în autobuz fac. Merg pe străzi. Eu cred că mulți dintre noi ar trebui să mulțumim lui Dumnezeu că suntem sănătoși. Chiar dacă în viața de zi cu zi ne plângem că n-avem aia, că n-avem aia, că n-avem aia. Mă, mulțumesc, Doamne, că sunt normal și că sunt sănătos. Atât trebuie să mulțumesc în fiecare zi. Îi admir din toată inima pe acești părinți care sunt luptători, da? Mulți dintre ei poate și-au vândut case
să-și facă copii sănătoși. Mulți s-au mutat din alte orașe, în Cluj, numai pentru copiii lor. Mulțumim foarte mult că ați venit. Bine, și... noi plecăm și o să revenim. La revedere! Ne vedem! Pa! Ne vedem! Pa! Credem, Nea Marin a plecat de acolo cum putea să mai stea. Deci Nea Marin a ieșit când a zâmbit, a fost frumos, dar a fugit de acolo, a plecat de acolo și am plecat și eu. Mi-a spus Nea Marin, am ieșit și eu că nu mai putea să mai stau. Hai! Plecăm. Da, ai suptat. Dar ce vrei să-ți aducem? Îți place cât de mult. Vrei să-ți aducem dulce? Benji? Nu, el ce așteaptă? Ce aștepți să mănânci? Ce ți-a spus surpriza? Pizza! Și mie îmi place pizza. Lar, pentru câteva secunde m-am pus în pielea mamelor și am avut senzația că... Nu mai exist, că n-am putere să fac nimic, că nu m-aș descurca. M-am panicat. Ce, te-ai gândit la altă om? Ai văzut ce cald? Mă gândesc că al meu e sănătos și că n-are nimic și mă uit la ei. Ai văzut de cald? Dependenți de mamă, sunt disperați. Și ele ca mamă, ce greu. La început vreau să găsesc vinovații. Sigur că nu înțelegeam de ce ne s-a întâmplat nouă lucrul ăsta. Adică noi cu ce am greșit. Dar nu-i sănătos. Nu-i sănătos să stai în această stare. Nu-ți ajuți copilul. Băi, oameni buni, învățați. Asta e un exemplu de om puternic. Până la urmă, în viața asta, Dumnezeu îți dă o cruce pe care te s-o duci în spate. Trebuie să accepti chestia asta, să zâmbești, să iei în piept acest necaz și să mergi cu el cât mai departe. Oricât ne-am dat cu presupusul, empatizând sincer cu povestea părinților, doar ei știu cât de greu le-a fost. Nu ne striga mama sau tata, nu arăta cu degetul când își dorea ceva, nu știa să spună când o doare ceva. E foarte frustrant să-l vezi pe copilul tău care, deși pare extrem de inteligent, nu poate să-ți transmită un mesaj simplu, mă doare burta, m-am lovit. A căzut în curtea blocului și și-a spart genunchii pur și simplu și n-a schițat un gest de durere. Copiii ăștia nu știu ce înseamnă moarte, de exemplu, ca să vorbim despre situația limită, nu? Deci nu înțeleg că anumite cauze pot produce niște efecte majore și că sunt lucruri care nu se pot repara. Pur și simplu nu realizează faptul ăsta. Nu fac diferența nici între ficțiune și realitate. Ele ce văd la televizor, cred că totul este adevărat. Toate filmele, toate... Jojo visează să devină mica sirenă peste 2 ani. Spuneți-mi cum să-i explic eu că nu se poate. Să ridice mâna sus, copiii, care merg la călărie? Eu! Cine merge la călărie? Super! Noi zicem mâna sus, cine își iubește mămicile? Atunci. Pe 3 ori iubești pe mama ta? Da! Așa de mult? Bine, bine. Și pe tata te iubești? Da! Ok! Raul! Mama mea, nu doar pentru mine, ci pentru mulți. Mă bucur că a fost premiată, din câte știu la ceva premiu de excelență feminină pentru binele adus comunității sau ceva de genul. Eu zic că e ceva foarte mare să iei excelența la feminin. Sunt foarte atașată de fiecare copil pe care îl cunosc. Îmi place să-i știu pe nume. Sunt 81 de copii. Nu știu dacă asta e o performanță, nu pot gândi în felul ăsta. Mă gândesc doar că 81 de copii au acces la un centru unde pot fi ajutați în funcție de dificultățile pe care le au. Bravo! Foarte bine! Milena a fost una dintre terapeutele care a lucrat cu Mihnea și o să-i mulțumesc toată viața. Toți părinții vreau ca Milena să lucreze cu copiii lor,
Drumul n-a fost scurt, până a reușit el să aibă din nou cuvintele pe care le pierduse și să aibă altele noi, a durat luni de zile. Luni de zile de muncă, cu aceleași puzzle-uri, cu aceleași obiecte, la nesfârșit, pune, arată. Mihnea spunea apă înainte să-și piardă limbajul și așa, spunea multe cuvinte, după care n-a mai spus apă. Și la un moment dat, după multă terapie, mi s-a spus că dacă deja emite niște cuvinte, să nu mai accept mai puțin decât cuvântul corect. Și vreau să spun că am stat cu paharul cu apă jumătate de oră în mână și venea să plâng și nu știam oare fac bine sau nu fac bine. Chiar să nu-i dau apă dacă el nu zice apă, numai apa. Era dureros. Mi se părea că îl chinuim. Mi se părea că... De ce să-l pun să repete? Mi se părea ciudat să insistăm atâta și mi se părea greu pentru el și el se frustra. Cel mai greu lucru în autism este faptul că nu știi ce se întâmplă exact în sufletul copilului tău. Ce simte el? Și te întreb, oare am procedat bine? Oare am dat soluția corectă? Am intuit, am ghicit? Și sper că să ajung o ziua aia în care să aflu ce era în sufletul copiilor mei, pentru că încă nu am ajuns atât de departe încât să-și exprime în detaliu, să zicem, trăirile și sentimentele, să știu că am procedat corect sau nu. Dimineața vine cu precizia unui diagnostic de specialist la Trezit pe alții. Totul e ca subiecții să răspundă la stimuli. Zicea că ești la 7:20 la masă, domn. Da? Bine. I-am adunat la micul dejun. Nu era Draghia. Uite, mă, ce părere aveți voi de colegul ăsta al nostru, mă? Zice, na, Marine, lasă-mă, eu la 7:20 la masă. Draghia? Da. Ei, să vezi ce-i fac acum. Păi a fost amâncat, i-a luat-o înainte, s-a dus, cred că deja face cu respirii la cai. Să vezi ce-i fac eu acum. M-am dus iarăși la el, am bătut la ușă, el dormea. Ce mi-ai spus tu, mă, mie? Că la 7:20 tu ești acolo. Stăm toți acolo de la... De vremea asta am adormit după aia. Poftim? Am adormit din nou, fiindcă m-am trezit prea devreme. Te-am trezit la ora 8, băi. Am vrut să vedem cam până unde merge treaba ta. Stăm toți acolo și te așteptăm. Păi de ce ai zis, este și jumătate, nu și jumătate, zis că trebuie să fim la... La ora 7 deșteptare am dat la toată lumea, la 7:20, tu, la 7:30. Uite-te la ceas cât timp. Doamne, un nebun ca tine n-am văzut în viața mea. N-am văzut așa ceva. Este la fel o bilă neagră inventată de neamărin asta cu micul dejun. Spusese ceva de 8 și am venit la 8:03 sau și 5 minute. Nu știu ce e cu el. Ori e obosit, ori așa vrea să facă. Băi, uite, știi ce? Toate până la un punct. Eu te dau dracu imediat. Nu se poate așa ceva, să stăm toți să te așteptăm pe tine. Cine-i fii tu? Cred că tu confuzi emisiunile, frate. A, trebuie să te lăsăm, nu? Nu mai mănânc. Păi da, foarte bine, hai să mergem. Vieta al dracu, ia, eu stau acolo, scrii poezii noaptea și vii la... Ce? Băi, ce mai artist, mă? La ora 5 mea să scrie poezii, dacă atunci îl pălește momentul de inspirație. Trebuie să-mi fie rușine că citesc. Știi, ăștia doi făceau mișto de mine. Uite-l pe prostul ăla citește. Scrie, știi? Întrebarea ar fi cui nu-i place să citească, dar ghiși ce am și răspuns. Cât e, mă, ceasul? Uite-te, mă, ceasul e la mână, nu la... Uite-te la mână, nu la ăla. Ăsta e prin satelit. Da, ia, hai să vedem prin satelit. Ăsta e 8:33. Da. Ăsta e 8:36. Așa? Și după care vrei să te iau? Ori ești în echipă cu unor, dacă nu spune, frate. Sunt în echipă. Am întârziat 3 minute la micul dejun și a fost, Doamne, ce-ai făcut, măi? A stat Moro și te-a așteptat, măi, Drăghia, 3 minute. E posibil așa ceva? Suntem o echipă. Dacă până acum neamărin nu știa ce aia fobia, a descoperit una cunoscându-l pe Drăghia și a zis că e mai sănătos să aștepte în autocar. Poate-i trece. Mare frumusețe de piesă, mă reprezintă ea. Eu dimineața și acasă, la mine merge muzica în permanență, când mă trezesc dimineața așa și cafea o am beau. N-aș spune că nu-mi place Florența. Aș spune doar că încă nu-l înțeleg pe deplin. Aia se strâmbă toți. Păi Florința l-am se strâmbă. Nu vă mai strâmbați, fraților, că în primul rând că virgulă omul cântă, în al doilea rând că virgulă omul cântă,
Și melodia care am pus eu chiar e superbă. Vino lângă mine. Și vrei să spun ceva, le-a plăcut tuturor. Fetele chiar erau nebunite. Drăghie mai fandosit cu astea așa. Cred că noi nu suntem din filmul lui. Neața! Am ținut neapărat ca această echipă să meargă împreună cu mine în Gheorgheni, un satuc lângă Cluj. Aici locuiește prietenul meu, Emil Luca. Ăsta e omul care, când noi eram tineri, oriunde ne adunam când era vorba de joc, fiecare încerca să facă ceea ce știe mai bine. Eu eram cu călușul. Ăsta s-a așezat lângă perete și când dătea cu piciorul, lovea în tavan. Nu vă vine să credeți. Vreau ca pentru copiii ăștia din centru să le ducem niște iepurași. Am ajuns, ne-a primit Emil și Viorica. Uite, ei sunt colegii mei, prietenii mei. Stați în lume, nu-mi place să fiu mai înalt. Și așa ești mai înalt. Eu vă respect. Le-am spus pentru ce suntem aici și au zis, o să le dăm niște iepuri, dar să facă treabă. Și avem și o condiție, obligatoriu cine vine aici, bea țuică și mănâncă slană. Deci să începem cu asta sau după? Ce se poate? Nu. Hai să facem treabă. Și nu mai facem nimic. Nu, hai să facem treabă, mai mâncăm, mai bem și după aceea. Bine? Da, hai. Mi-a plăcut foarte mult acolo la ei, pentru că tot era așa de frumos, vedeai iaz, aveai natura, aveai pădure lângă tine, avea grădină, oameni aveau acolo, gospodari, frate, gospodari. N-aveți cizme? Vai, dar cum se zice că fără cizme? Bă, n-aveți cizme? N-aveți cizme, chiar nu ne-am luat. Am făcut o alee cosită. Ca să putem merge. Asta e pentru băieți, nu? Băi, mi-am luat cei mai greșițe pantofi. Până la vale mă duc. Da, am înțeles, gata. Lui domnul Draghia ce-i dăm? Dacă vreți, eu stau cu Moroșanu și îi spun dacă face bine sau nu. Am aici o roabă. Hai, ia roaba. Ia roaba, doamnă. Hai mă, nu. Ia roaba de la doamna. Bravo, Moro, dar încet, nu te grăbiți. Bravo, Moro, ia uite, bă, băiatule, bravo, Moro. Asta trebuia să o facă Moro, face parte din antrenamentul lui zilnic. Mamă, sunt din astea urzici. Uite, așa trebuie să te duci. Să ții mâna lipită, să nu intre vârful în pământ. Hai, Drăghia, hai. Hai că poate. Ții așa, ții așa. Bun. Da. Dai cu forță. Dacă n-ai forță... Cum să n-am forță? Dai. Dar nu vreau să vă stric. Acum la fitness să te văd toată ziua. Mamă, trebuie să fie vreo combinație, o ceva de nepătruns, o taină din asta. Mi-a explicat femeia, bineînțeles că am învățat în 10 secunde. N-a fost mare șmecherie. Bă, dacă te urzici la un loc, n-am nici măcar șosete. Fetele, haideți după mine pe aici, veniți aici, hai! Dar aveți grijă să nu lecați. Mi-am murdărit adidașii. Dar că m-am retras aici, stau aici, liniștită, să nu mă vadă că dacă sunt prea în ochii lor, mă cheamă după ei, știți? Uite la Moro, ia, uite! Acum s-a apucat! Da, da. Are 5 secunde de când dă. Da, da, ia de când. Băi, frate, cum îl vede pe ăsta numai muncind. Bă, ești un mare. Pe surori le-am pus să adune tot ce era uscat prin grădină. Să le aducă într-un loc, să le dea foc. Cred că am strâns și părul cu crengile astea. Vezi să nu-i copacul ăla, n-ai. Mersi frumos. Lua, 100% lua. Eu am cosit la bunicii mei, eu am crescut la bunicii mei în perioada de vară. Cred că am făcut toate treburile posibile de pe lumea asta, toate treburile de la țară, de la căracul noi, la coasă, la prășit, la orice. Și am experiență în așa ceva, la munca de la țară chiar am experiență. Și mă bucur pentru că învăț lucruri noi, nu? O viață avem, trebuie să învățăm de toate. El a venit de acolo, până aici. Așa. Eu am plecat de acolo. Ce vrei și ăla? Și m-am dus până acolo. Băi, eu, frate, de aici te-ai dus până acolo. Eu chiar și așa? Tu ai nebunia la cap. De dacă faci socoteala, te duci, uite o leacă, frate, și mai albă încălcit acolo. Eu am pornit de acolo și am făcut două rânduri. Băi, mai mult am făcut eu mergând din greșeala. El s-a dus până încolo și pe lângă faptul că ai... Na, în fine, cum ai făcut... Uite-te puțin ce alonjă am avut. Ce alonjă, boss? Ai avut o alonjă în care... Vezi că ea, băși, măcar nu e la centimetru în pana mea. Una mai înaltă, alta mai în jos. Aoleu, nu mai pot. Mă dor mâinile. Pauză. Ce faci? Iartă-mă, nu te-am văzut. Mamă, ce m-am murdărit. Dacă n-au avut nevoie de serviciile mele, decât să-i încurc acolo să stau în picioarele lor, mai bine stau aici liniștită, nu încurc pe nimeni.
Acolo m-am cam fofilat, eu știi, că nu-mi place mie pe coclauri, pune-mă să urc, să cobor, să alunec, să cad cu roțile în sus și așa. Și m-am fofilat și la un moment dat îți dai seama că nu poți să faci chestia asta față de Nea Marin, care are atenție distributivă și observă orice. Tu ce faci aici? Păi stau, am zis că să nu vă încurc. Acum tu o să mergi să sortezi niște mere aici. Mamă, mă bagă la beș, acolo sunt șobolani. Ei te-aș ales de astea de merele, de-aia afară. Hai și te pun colo așa frumos, să faci ca o femeie de-aia la țară, cum lucrează ea. Da, ca o doamnă. Da. Pe mine Nea Marin, boss. Hai să dăm o leacă cu coasa. Pire Nea Marin. Uite-l, uite-l, vezi? Așa, așa face, mă. Așa face, acum ați văzut. Nea Marine! Drăghia nu face nimic! Auzi, eu sunt sătul de șmecherile lui ăsta. E sătul de șmecherile mele. Oricum e mai bine decât prin iarba lui ăia. S-au rupt picioarele. Noi nu vorbim, doamna, de că românește. Unde ne-o trimis, mă, ăsta? Doamna Pătchivanu. S-aude ceva. Păi, ești nebun. Nia! Pentru tine asta și pentru ăsta. Alo! Gata. Nu te grăbește nimeni. Vezi, Nea Marin, n-ai zice de mine, dar eu chiar sunt dar auzit. Dar faci, am văzut că ești chiar băiat bun și faci treabă. Moro, ia uite la Moro, 2 metri jumate mergi. Uite-te tu, ia uite. Eu v-am mai spus cât a făcut el într-o oră. Băi, uite-te tu cum cosești el și uite-te la tine. Ia păi uitați-vă cum am făcut eu. Hai, fetelor, hai la treabă, hai! Doamne, am lăsat aici. Da, frate, nicum vine că eu chiar muncesc și-mi văd de treaba mea și reușește cumva să găsească tot felul de motive din astea. Are filme din astea, explicații elucubrante, ce am făcut eu, cum s-am făcut, de ce n-am făcut, deci tot felul de... Și totul se termină în săracul Moro. Ăsta e paradisul unei amărini. Câte nuiele pe mătru pătat aici. La un moment dat am văzut că avea un țarc unde a avut oile. Oile deja au plecat la munte și când am văzut acolo câtă mizerie, am zis gata, acum trebuie să scoatem bălegarul de aici. Viorica, hai să-i arătăm lui Draghia la bălegarul ăla cum trebuie să fac. Hai bine, Nea Marin. Eu nu știu ce să care-s bune, men. Habar n-am. Aici, și aici se face așa o grămadă. Ce, aici, acolo? Da. De acolo voi semăna fasole. Dar de ce nu semănați acolo? Pentru că... acolo este îngrășat pământul. Am înțeles, doamne. Unu, doi, dacă nu o împrejmuiesc, mi-o mănâncă caprele. Ce? S-aude ceva. Păi, ești nebun. Ce-s-o de ceva? În lemne. Mă, are șobolan, o fi, ești nebun? A, așa, bun. Îl avem pe ăsta. Mai mult trebuie să pun? Bine, da. Păi, îți dai seama câte 10 de roape vor fi aici? Pentru tine asta și pentru asta. Alo! Mamă, mi-a spart față. Mi-a spart față, mâncați așa. Băi, nebunii, cu ce sunt eu, Nea Marin? Da? Mi-a spart față, mâncați așa. Eu am luat un măr și n-aveam cum să-l trec prin fața camerei. M-am aplicat un pic să-l dau colegului, cameraman. Și când eu m-am aplicat, ăsta e omul care e frică de broaște. El cred că a avut impresia că am avut o broască. Și el, din instinct, mi-a dat cu camera așa de tare că n-am mai văzut, am văzut stele verzi. A? Mi-a spart fața? S-a înrosit un pic acolo. Da, nimic, nu mai e. Trebuie să pun ceva. Ceva rece. Ceva rece. Am văzut o grămadă de pământ de cârtiță și un alt coleg mi-a dat o pungă, am pus pământ în el și am pus la ochi. Uite cum vine ei ca niște domni. Bă, nimica nu face de ghia asta, frate, nimic. Ia roaba. Bă, nimica nu face, acolo. Frate, nimic. El zice că tu nu faci nimic, tu zici că el nu face nimic. Până-i dau una. Ține de ele, că le apuc eu pe alealte. Țin. Mi-ai dat în mână. Ah. Nu-i dat drumul. Nu mai fac, lasă-mă. Nu-i da, mă, nu mai mă, că mi-a intrat în mână, ce să fac? Hai, mă, bă. Poate nu știe, dar așa se lasă, stai, mă, ca să nu-l întorci după aia când e plin. Boss, o mașină se poate parca mai multe feluri. Păi și ciute și mașina, mă? Dar nu contează, și roabă, tot ca o mașină. O parchezi cum vrei. Simt că mă urmărește cineva.
Una la das este scatas. Ce faceți, mă, acolo, voi? Strângem lemne pentru foc. Aveți o misiune dificilă, să știți. Noi mutăm balica dintr-o parte în alta. Și după aia o punem la loc, două dracu. Hai, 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 hai! Adunați alea, nu mai tot o frecați aici. Ce să frecăm, bre, ce urât vorbești? Tu numeri, da? Eu am patru, el are una. Bă, dar câte să muncim, frate, pe așa? Să moară, bine, doi iepurași. Să mor dacă nu-i cumpăr. Ducem ce ducem acolo, umplem căruța asta, mergem, luăm un cal, luăm căruța, ducem o căruță băligar și ne-am luat iepurași. Trebuie umplută căruța, boss. Cu ce să umplem, mă? Trebuie pusă în căruță baliga. Și zic, brei, dar dacă mai puteți pun baliga în căruță, de ce dracu mi-ai pus cu groaba să o iau dintr-o parte în alta, să o duc în... Tu nu înțelegi ce vreau să zic? Hai, băi, nu te mai plânge atât. Uitați, bre, neamării, uitați ce faci. Moroșanule. Te-a prins acum. Acum fii atent, are dreptate. Când zice. Nu mai te... Eu încerc să fiu băiețaș și să scăpăm cât mai de tu. Băiețaș, câte roabe ai dus tu, mă, și te-am dus eu? Iarăși, avem pe cameră neamărind cum am dus eu 6 roabe și el a dus una jumate. Am început amândoi odată să încărcăm rahat cu roaba și eu am încărcat 6 și el a încărcat 2. Ia, ai cuvântul meu de onoare, este mega pervers omul ăsta. Ia uite, cât mai povestește el ceva, eu mai duc o roabă. Acum, iar a început circuntrăică de ce Moroșanu care o roabă și el care 5. Și am zis, mă, cară și tu câte vrei, dar înțelegeți-vă. Niciodată ei nu s-au înțeles. Se vede că ei nu prea se înțeleg amândoi. Pe lângă faptul că sunt foarte competitiv, îmi place să fac lucrurile repede, știi? Ia, dacă spui ce ia de jos de acolo, îți dau o bere. Zăpadă, ce să iei? Ia-o de acolo, scoate-o de acolo. Ei, sare, mă, nebunule, mă. Sare, băi, sare de ochi. Dar drăghia de unde să știe? Neamare, de unde să știe săracul? Nu să știe, mă. Îmi pare rău că nu-s de la țar. Fiete-mi, boss, afară e verde tot, știi? Soare și el vede zăpadă lângă căruță. Păi, dar îți imaginezi că eu cu Neamarin am făcut front comun împotriva lui Vladimir. Mă, dar era și omul, avea și stilul lui de a fi gică contra. El e un băiat super șmechi, deci mie îmi place de el. Dar îți dai seama, mai face și cateringă, știi? Intelectualul, prozatorul, deșteptul. Desfă, uite sforile alea de acolo, ca să dăm asta la parte. Da, și că zăpad. Hai, mă, numai tu te-ți desfă sforile alea. Hai, mă. Că Neamarin că e zăpadă. Era sigur. Vrei, uite cum o freacă iarăși și vorbește și râde. Lasă-mă, hai. Da, doamna, poftiți, uitați, vă place cum facem treaba? Da, foarte bine, foarte bine. Foarte bine, da, mulțumită. Trebuie tăiate sforile, ia, mă, ca să mă ajută în ele. Nu, dar cu aia... Neamarin, e foarte simplu. Nu, cu coasa. Sau cu coasa, du-te, ia coasa, ștrâng. Da, ia coasa. Bravo. Hai, mă, ia coasa. Neamarine. Ia coasa, mă. Neamarine. De-aici pe drăghia. Stai că vine ăsta cu mușchi. Nu merge. Uite aici. Nu merge, știi cum-i săracul? El vrea să ia coasa, știi? Uite, mă, cum se descurcă. Să gândesc, ia, uite-te la el, zici uite, că... Uite, mă, ce să gândești, uite cum a făcut tu. Păi de ce să strice? Să gândești până când, gândești până joia. Treci, mă, și ajută-l acolo, că... De ce mai vrei vorbești la telefon ce ai acolo, de ce stai așa? M-am lovit, treci acolo. Hai să facem clipa. Dacă nu vine să-mi părăsesc focul. Vine să ne facem clipul pe piesă. Hai, acolo. Pe piesa de fundal a fost, este, va fi, marele hit Ca o apă cristalină al marelui cântăreț Cristi din Banat. Ca o apă cristalină. Da, cum e? Ca o apă cristalină. Ți-a venit? Ce prost ești, man! Te oftici? Era un câine care cânta cu mine, era un câine cântăreț. Ia. Mâncate-l, mama, de gură largă. Hai să luăm căruța, să o dăm mai aproape, dacă e vezi, acolo. Știi cum? Băgă-te unul aici. Să mă gândesc să văd ia, cum. Ia gândește-te, de cum. Ești băiat deștept. Ha, Dăghea, eu îl las pe Dăghea. Ajută-l. Om inteligent. Lasă-l, avem frâna, vrei. Nu mă las să împing cu frâna. Hai, bă, Dăghea, bă. Ce te uiți, mă, cu priafă tu? Nu, tu ești inteligentul. Tu am auzit. Păi am zis deja, ți-am zis, bă, vezi că e frână, nu împinge aiurea. Tu tragi frână. Lasă-mă. Hai, mă, cum? De ce mă ironizau Neamărin și Cătălin că eu sunt cu gândirea când tot eu munceam? Probabil au un fin simț al ironiei, nu știu. Uite-te spre apă, așa. Întinde mâna. Că tu îți duci iubitul, ai înțeles ce înseamnă libertatea și îți duci iubitul. El e iubitul? El e iubitul, da. Îl duci acasă, da? E o despărțire, așa. S-a mișcat ceva. Mai bine mă duc, dracu, de aici.
O iau pe asta și la revedere. Așa. Și acum aruncă-l în apă. Hai. Așa, gata. Oh. Mesajul a fost foarte adânc. Da. Mesajul foarte puternic. Ca și impactul velcului cu apa. Ți-ai luat la revedere și ai plecat spre o nouă viață, da? Hai, spre o nouă viață. Așa, așa, bravo! Ăsta a fost primul videoclip pe care l-am făcut eu. Denisa a fost personajul principal, da. Pentru că n-am avut altul la îndemână. Gata, da? Gata. Ia zi-mă, acum, unde mai e restul? Băi, acum ascultă-mă. Te duci înainte așa cu ea și am o dai cu spatele. Și i-am zis, bă, fii atent, e ca la mașină. Dai așa, o să ducă căruța în partea cealaltă. Iei dreapta, să duce căruța în stânga. Fă-mi mișcarea asta așa și căruța o să vină aici. Al dracu, parcă i-aș fi zis să nu fac așa. Dă-i, uite aici să vii cu ea. Și îndreaptă, dă-i, tare. Îndreaptă invers. Băi, lasă-mă, băi, nu așa, băi, unde te duci, băi? Băi, prinde-mă căruța, băi! Mi-am văzut viața prin fața ochilor, așa, și am zis, uite-mă cum mor între Moroșanu și Neamărit. Aici mi-a fost sfârșitul și televiza. Doamne Dumnezeule, cum poți, mă, să faci? Așa, Viorica? Băi, ia stai puțin, matale, te ții de o falcă, ăsta vorbește la telefon, da, zis, băi, și tot eu sunt de vină. Stai înțeal, eu ți-am spus așa. Te-am alu, drăghia. Să rup și coasa. Doamne. A rupt coasa? Ăștia sunt buni să-i omori. Doamna Luca și-a făcut cruce când s-a dus căruța la vale, s-a supărat și la un moment dat, fii atent, i-a prins coasa, că drăghia nu știe că după ce cosești, coasa se pune într-un copac. Poți să cași pe ea, frate, nu te joci cu coasa. Că să ferească Dumnezeu să ținte coasa în picior, nu e de joacă, e foarte ascuțit. E îmbăgată în pământ, trebuie să ridic căruța în sus. Da, da, de acolo, de aici. De acum, de la spate, ridicare. Trage-s un puțin. Trage coasa încet. S-a rupt, s-a îndoiat. Stai așa, ușor, ușor. Ușor. Ați încurcat-o. Stai așa, ușor, ține. Băi, să-mi dai pe doamna. Stai, băi. Mă dau doamna, haideți. Hai, scoate, ține așa, ține. Scoate, Viorica. Nu poți. Ei, tu stai și te uiți. Cum să stau să mă uit? Eu țin. Vreți să-i dai drumul să vedeți cum ies? Nu poți, Viorica, tu. Nu poți, Viorica. Stai, nu. Viorica, ia dă-te la o parte. Nu poți. Stai așa. Stai așa. Ia Marie, stai așa. Stai așa. Ține eu cu el aici, du-te și trage tu asta. Ce nu pot să-ți... Lasă, trage-mă, hai mă, lasă. Trage-mă, dă-mă și trage. Trage-mă. Ei, ce-ați făcut cu coasa? Bun. Drăghia. Doamna Luca se nevastă. Coasa s-a îndoiat la un moment dat. Și coasa nu era bună de nimic, știi? Te bea dusă la un ferar, bătută, ca să... Și nu prea conveni faza asta. Mamă. Ăștia faci treabă cu ei. Stai mă așa, nu mai mișca. Îi rupe pe aia. I-am scăpat ușor. Ei, mai! Păi eu n-am aici aderență! Băi, lasă atât! Viorica, lasă atât! Stop! Pune-i frână acum! Pune-o frână acolo, m-am pus-o eu. Deci după asta trebuia să cărăm gunoiul, știi? Și la un moment dat, familia Luca nu mai avea cal, știi? Te duci cu Minodora și faci rost de un cal din sat. Dar fii atent, stai așa. Cu ham, cu lanțurile alea, să aibă lanțurile alea ca să putem, noi n-avem nimic aici. Și ne-a trimis la niște prieteni de familie, știi? Dar prietenilor de familie erau unguri. Cere scuze că mă deranjăm. Ia zi-o la pădurea. Noi nu vorbim, doamna, decât românește. Ce știu acolo? Unde ne-o trimis, mă? Doamna Pătchivanu, frem tu, domnul. Kit Kereș. O, ferească-ne-a Dumnezeu. Speak English. Kit Kereș. Oh, no. Și început, nu știu cum. În țara românească vorbiți ungurește, doamna, domnul. Mai suntem pe teritoriul României. Că e ok, că nu e ok ce spun, asta spun că așa simt. Mie, în România, îmi vorbești românește. Când eu am început cu egeșegedre, apoi să fii sănătos, nenea, dă-ne calul ce facem, dar ne putem înțelege. Deci cum să... Nu vreau să zic acum ceva. Cal. Me, I want a horse, i-ha-ha, tu acăra gunoi, în fine, a fost un fel de engleză românească, i-ha-ha. Noi vrem un cal, aha. Luăm calul și cărăm gunoi. Money. Pens. Eu muncesc mult. Eu? Pentru pens. Da. Pentru pens. Adică noi muncim... Da, e nici pentru pens.
Pens, prestăm ce servicii. Vorbești, mă, că nu înțeleg nici eu, ești nebun, înțelege omul ăsta. Ia, ia, ha? E bun? Make you. Yes, me work and after that you give me peta. Give me horse, tu aduc, să aduc baligă și cu asta, basta. E bine, eu prestez pens, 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 servicii pens. Pens, pens. Pens. No. Cărați lemne că vă aduc eu să aprindeți focul. Am cărat breful. Firați ale dracu să fiți voi. Păi eu zic o dată, zic de două ori. Dar de 10 ori chiar nu vreau să zic. E drept, a zis, eram aici. Băi, ce rău e Vladimir, mă. Arbo. Ce înseamnă și arbo? What? Bă, nu înțeleg, boss. What is it? What is it? What is it? Sharbo. Yes. Uite, mă, mă înțeleg cât e English. Sharbo, English, yes, please. Așa tot, așa. Sharbo. A zis să te duci acasă. Mă, da. mă descalț și mă duc. Nu, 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 nu. Nu? Te iau doar la picioare, bă. Păi nu mă spun dacă am fost la coasă, că am muncit. Bre, dă-te mai încolo, că am alergie. Ai grijă. Ai alergie la nuia? Dacă și acum zice că n-am făcut. Așa. Și acum trageți cringe din alea peste ele. Și când dăm foc, acum arde și mama lor. Am încercat să dăm foc. De foarte multe ori. Da. La început nici măcar n-am reușit să aprindem focul. Nimic nu se compară cu zgomotul ăsta de drujbă și mirosul de c***. Lipsa neamărin. Hai, Raluca, hai! Ia auzi. Uite acolo, lângă gard. Hai, hai, mai repede că se stinge focul, hai! Stai, bre, că-i bălegar aici și miroase urât. Ia auzi, mă, că-i bălegar și miroase urât. Vorbești despre obiectul muncii mele. Ți-am furat furca. Mi, Sharbo, tu, Pens, et, ia. Ce dracu înseamnă Pens, mă, că nu înțeleg. Pens înseamnă bani, ceva cu Pens. Nu bani, mai Pens. Forinț, mă! Pens, bani. Pens, Pens. Pens. Cașcavalul. Cașcaval, noi prestăm pens. Nici cașcaval, nici cașcaval. Nici cașcaval? Nici cașcaval. Leuștenii. Noi pens. Ce pens, mă, pens tu, că eu nu pens. Du-te și mă adu un brat. A, nu cred, bre. Ba da, ba da. Bre, nu fac 15.000 de drumuri, că hai, nu știu. Hai, mă, lasă, nu, dar știi ce? Trebuia mai mult să băgăm de sub. Hai, și sunt astea verzi. Hai, aduce să-mi cumpărați. Păi și ce, bre, crezi că dacă le alțim a doua oară nu mai sunt verzi? Li s-a stins focul, mă. Uite-te la el cum stă lângă focul a stins. Că plânge, ce face, oare? Nu înțelege, mă, nu înțelege, mungurește. English. Dă-și, mă, că am greșit casa, bă, băiatule. La aia ce greș. Cred că n-am adresa bună, mai. Care-i situația? Ne-a păcălit, domnul! Vai, domnule, era să mă supăr pe dumneavoastră. Foarte rău era să mă supăr. Deci, deja era să plec acum. Eu era să nu mai stau aici. Eu vreau să mă duc la români, domnule. Bă, vrea că am o armă letală. Dar tu dai foc cu pompa? Am luat prerux să celul cu rechizite, că-l uitase acolo, la drum. Rechizita, mătiță, tu așa mâine. Rechizite, eh? Rechizite, eh? Rechizite, f***. Rechizite, mătiță, f***. Rechizita. Eu vă pui un cal la dispoziție. Da. Cu condiția că mă ajuta să aduc cai, cai spăpășune. Vai de capul meu. Câți cai aveți? Doi. Gata, în cazul ăsta. Na, uite, eu ajut pe doamna să curăță ciupercile care le gules. Și tu te-ai dus să aduci cai. Haideți, doamna, să-mi arătați unde-s ciupercile, vă rog frumos. Stop, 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 stop. Stai, lasă așa, lasă să ducă peste tot. Ia aici. A, e brichetă, de unde e de la? De jos aici, așa, de jos, de jos de la paie, la paie. Hai cu ea. O ia, o să o ia acum, dacă te cu lider. A reușit Neamărin. Au ce mândru e. Vedeți cum îi are gămurile astea mici? Înseamnă că are viermișori, ne. Păi și care e bună? Numai care nu are. Nici apoi asta e muncă de chinez. Vă dați seama? Treabă bună. Da, mulțumim, doamna. Nu mai aveți vreo două oale de-astea? Mai am. Da, am curățat niște ciupercuțe invizibile aproape. Ce curăț ce rămâne, nu știu ce curățai ce rămâne, amen. Și nu era nimic. Deci, men, cum să culegi asemenea ciupercă? Sunt convinsă că sunt delicioase să le prepari. Dar așa migală de muncă mă lipseam, credem să le mai mănânc. Am cursat și eu o jumătate de farfurie. Mai mult am mâncat prăjitori ce făcuse doamna. M-a dus cu omul, mi-a dat și cizme, că erau glod, numai îi trai până la gât în glodul ăla, deci era belea tare. Și mi-a luat care cal vreți să călăresc să-l iau? Amândoi, dacă vrei. Dar nu, dar vreau unul singur, că acolo la căruță am nevoie de căruța aia să car gunoiul. Numai asta neagră, e apa. E apa, nu? E apa, că și asta e destul de nărăvașă. Nărăvașă și apa? Da, sigur.
Armăsarul e nebun, e tot. Păi da, lăsați-mi apa, nu mă dați armăsarul dacă e nebun. No, bine, călăresc apa. Păi apa înaltă, boss, zice, era apa, era de aia, e apă mare, de rasă, nu era o iepușoară de aia mică. Trage-te mai în față, un pic până mai în față, așa? Și de asta ții până ce vii eu cu ăla, ce pe merge înainte. Fetele! Da! Hai veniți la doamna Viorica aici și mergeți cu ea un pic. La un moment dat am zis, bă, uite, până vine Minodora și Moroșanu, duceți-vă cu Viorica și ajutați-o să aducă, să servim și noi masa. Slănină, brânză, țuică, vin, că era foarte departe casa veche, unde avea produsele. Și-au plecat surorile și cu Vladimir să o ajute pe Viorica. Eu tai pâinea, doamnă. E să-i așa. Păi da, și ales treaba asta. Sunt urmașul lui Ștefan cel Mare! Așa, boss! Ai nebunit la bă, băiatule, bă! Hai! Să moară business, mă aruncă! Armăsarul că vine după apă, că apa era în călduri, nu știu cum. Să moară business și cum aruncă, boss? Armăsarul din spate o striga pe apă și ca te strig, vreau, știi? La un moment dat te vreau. Și apă la un moment dat s-a întors pe armăsar. Și încercam eu să facă cum ne-am reușit pe un moment dat. S-a întors brusc și am căzut, dar bine, noroc că am căzut în picioare, că după aia dacă pedeam hărțurile, sucet pe armăsar. Și după asta, frate, ajungem la poarta omului, deschid eu mă poarta, ia apă în față, iar începe. Ia, de acolo, nebunii. Și n-auzi, nu încoace. Gata. A venit bă și am ușa călărit apa, frate. Bang, deodată a sărit pe apă armăsarul, știi? Gata. N-auzi? Stai acolo. Stai acolo, am zis. Omul îți trăgea de armăsar, tu să sară pe apă. O bagi în dragostea cailor, că s-ar putea să o iei. Dar ție nu-ți face nimic așa, nu? Nu te lovește sau ceva? Nu mă lovește, mă. Nu lovește. A tras calul, după a dus calul undeva în spatele grădinei și după asta am rămas cu apa. Și am înhamat-o. Domnul Cătălin, așa, jaule, dacă le ții în mână, bagă-ți în buzunar. Cum să... Ai plecat cu ouă după tine? Da, trage în dreapta, trage în stânga. Am plecat cu căruța de acolo, iar în căruță nu mi-a plăcut. Că o să cad jos, că nu știu ce, mă țineam de moro, noroc cu moro, îl țineam pe ăla săracul strânsia în rumâinile. Mândră floare trandafir, în viață ești musafir, azi mănânci, bei și petreci, măi, tu după aceea trebuie să pleci. Fii atent, le cade în cap, ia-s. Ca-ți facem vreo un masaj și uite așa, bre, dar masa. Ce-ai la mine? Hai că m-am enervat, nu mai pot, gata. Gustă tu, mi-ai jucat. Vă e frică, nu aș face din asta, să știți. Gustă tu. Cea! Bă, bă! Hăi! Iară petrec, mă, ho! Căruța în care s-a încărcat bălegarul și cu care Moroșanu a plecat, la un moment dat a trecut prin fața casei familiei Luca, de unde noi ieșeam, cu niște platouri pline de brânză slană, mâncare, pe scurt. Stai. Mai aveți grijă că le scăpați, că e apa în răvașă. Hai! Da, îi trebuie! Ne-am urcat frumușel în căruță și după două secunde am început să ne dăm seama în ce căruță ne aflăm. Ușor, moro! Băi, nu ne coborăm! Hai! Mi-e frică! Mi-e frică să dorm singurică! Mai vreau, nu mă lăsa! Trebuia să venim de jos! Bă, zic, de unde veniți? Păi, ce ne-am arit noi când am ieșit în curte, trecea căruța și ne-am urcat și noi. Bun, hai, luați toate astea să le ducem. Scoatem calul. Mergem doar cu calul. Mergem cu căruța până jos, o zise mie. Bun, și așa, hai. Mergeți voi, noi aranjăm asta, hai pe aici voi. Dă-i un... Hai, mă! Păi uite, bă, la voi trebuie dat așa un pic, la voi trebuie, dar nu la cal. Hai, mă!
Minodora, în timp ce mergeau ele câte trei așa, Minodora ce Neamarine, ne-ai încolonat așa, parcă suntem fetele de la Căpână. La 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 la. Așa? La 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 la. La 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 la. Așa, fetele lui tata, așa, așa. La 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 la. Așa? Așa? Băieții au mers o dată cu calul și au venit cu calul în grădină. Mamă, ce frumos e, uite-te cum, uite-te cum arată. Așa, moro! Aplauze! Opa, opa! Hai acolo, să stați fetelor voi aici. Hai să tragem ar. Au luat calul, m-am dus eu cu ei la căruța lui Emil să înhame calul la căruța aceea. Operațiunea Iapa. Și operația gunoi. De la așa ușor. Bravo, că. Ușor, ușor. Mam, deci am păstat și bălegat și noroi și am căzut, mam. Da? Încet, ușor, ușor. Ușor? N-auzi, n-auzi? Ușor, ușor. Ține la stânga, trage calul stânga. Am dus gunoiul, l-am împrăștiat cineva pe toloacă ca să, na, să rănească solul, știi? Că așa se face. V-ați făcut treaba? Neamarine, ne-am făcut treaba. Eu îi mulțumesc că ți-a dat calul. Eu vă mulțumesc. Mulțumim mult. Deci echipă și vă doresc succes în continuare. Mulțumim și uitați-vă la noi. Pentru dumneavoastră că sunteți un român și un ungur adevărat. Un om ca lumea. Dar dacă nu sunt ca lumea, nu sunt deloc. Și după care ne-am așezat la masă. Multă sănătate. Bă, mulțumim frumos. Acum pot să mă declar mulțumit și fericit. Sunt un prietenul meu de 40 de ani. Sunt la masă cu colegii mei. 69. Și acolo am mâncat așa de bine și ne-am simțit așa de bine cu prietenii mei. A fost ca un picnic. Foarte, foarte frumos. Două lucruri mai facem acum. Oh, ce ne arde! Voi la pește, pescuiți amândouă. Și voi doi, uite drujba acolo. Ia-mă și beam băut, m-am bătat. Bine, acum, care ar fi cel mai inteligent lucru pe care trebuie să-l facem? Ia o drujbă și taie niște copaci. Păi n-am mai ținut niciodată o drujbă mână. Nu-i nimic, te vei descurca, fiule. Mai ia un pahar și dă-i drumul. Le cade în cap, ia să-ți. Hop. Hai, bă, eu nu împing. Te împing în partea. De aici împing. Dă-te puțin, boss. Deci uite să împing în partea asta, așa, da? Așa, da. Greu să pescuiești. Plictiseală mare. Prinde gâza aia, omoară și bagă-o în a care gâză ce-ai. Uite aia. Doamne, lasă-mă în pace, zburătoarea aia. Nu. A, da. Ce plictisitor e, doar nu înțeleg pe bărbații care fac chestia asta din plăcere. Aici, aici. Cum să stai cu un băț în mână și să aștepți ce? Să-ți muște un peștișor râma în cât? În 4-5 ore? Și când mai faci bani? Și când mai muncești? Și când mai faci curat în casă? Și când mai te duci dintr-un loc în altul? Că trece timpul! De ce râzi? De ce râzi? Țin minte doar că săreau așchile alea și eram... Bine! Dar bucăți, bucăți! De lui Moroșanu să-l tai bucăți acum! Bravo! Boss, am tras cu... M-am luat cu drujba, mă simțeam lumberjack, lumberjackist, știi, genul cu ăștia cu barbă. Bine, n-am barbă chiar așa ca ea. Dar tu știi ce greu să tai cu le cu drujba? Că drujba e grea, pac, aveai, nu era, trebuia să împingi, trebuia să ai tehnică. Când am tăiat eu copacul, m-am simțit bărbat. Când a început să taie Moroșanul copacul, a început să-mi pară rău pentru copac. Am devenit femeie. Te înțelegi deodată. Ah! Mamă, ce mă pișcă! Furnicio! Ah! Băi, eu nu mai stau, nu-mi place mă la pescuit. Vai, ce urât! Ce să prindem noi cu zgomotul ăla de drujbă? Concluzie! Dacă mai pot să mai vorbesc, domnilor, nu mai mergeți la pescuit să vă mai începe și șorii râma! Nici rășit! Mor malul ăla, mor! A fost o zi extraordinară, ne-am simțit așa de bine, în aerul ăla curat și m-am uitat la ei, toți au fost determinați să muncească. Eu am crezut că să pricep numai la artă și la sport, dar la muncă-s campioni. Este!
Păi uite, dați-o și... Și vă oferim niște iepuraș. Pentru copii? Pe care se duceți la copiii cu autism. De la familia Luca am primit 4 iepurași, după ce ne-ai chinuit jumătate de zi. Scump iepurașii aia. În plus, vă vom oferi și niște bani pe care o să-i aducem mâine la spectacol. Wow! Mulțumim! Ați fost foarte harni! Ce frumos! Mulțumim! Adică, eu vă mai așteptăm! Mulțumesc eu pentru tot! Am primit 4 iepurași din care 2 erau cu ochii roșii. Eu nu înțeleg ce rasă e asta. Cred că s-a făcut la laborator. Deci erau 2 ochi. Iepurași normali? Că au drăguț! Stai, e iepuraș! De aia cu ochii roșii, frate, nu-mi plăceau deloc. Pe mine mă spământă aia. Și cu iepurașii aia, eu au razna, știi, nu-mi plac. Simțul muzical deosebit al Marei a determinat-o pe Milena să o susțină pe acest drum și astfel au ajuns la Londra, unde astăzi fetița ei studiază compoziție. Cum s-a schimbat povestea acolo și ce minune aveau să se întâmple, ne poate spune mai bine mama. Am mers să vizităm școala. Ni s-a spus că dacă ne place școala și internatul, va avea loc o audiție preliminară și după aceea audiție preliminară va avea o audiție principală. Admiterea este în 6 săptămâni. Veniți? Da, eu fără să mă consult cu soțul meu, fără să știu că am bani încă o dată de avion să vin, a fost foarte complicat. Am spus da pentru că veneam pe Mara foarte bucuroasă și foarte fericită și mă gândeam, ok, o să fac cumva să vin peste 6 săptămâni din nou cu ea la admitere. A fost un examen foarte greu, de 7 ore, un examen de compoziție de 90 de minute în care trebuia să scrie o lucrare de la o temă dată, după care să-și prezinte din portofoliu 3 lucrări. Au avut discuții despre interesul ei muzical, istoria muzicii. Apoi a fost un examen de pian, un examen de voce, apoi a fost un examen de limba engleză, efectiv, și apoi un examen de test de inteligență și în cele din urmă un interviu cu directorul liceului. A fost impecabilă. Mara s-a descurcat foarte bine în acest examen. Ne-am primit cam după o săptămână scrisoarea din partea școlii, dar era clar datată scrisoarea a doua zi după examinare, prin care eram anunțați și felicitați pentru faptul că întreaga comisie a dat acordul și că Mara e foarte potrivită pentru școala lor și că abia așteaptă să fie elev acolo. Eram deja panicați cu prietenii noștri, făceam strategii, cum o să adunăm bani, că uite, a fost admisă la școala asta, atât de prestigioasă, unde vin elevi din toată lumea. Și mi se pare nedrept să nu studiez acolo numai pentru că are părinți săraci. Nu mi se pare corect. Cum să aduni o dita mai suma de bani, 32.000 de lire, pentru primul an și, din fericire, în aprilie a venit o altă scrisoare prin care eram anunțați că conducerea liceului a convenit să acorde o bursă de studiu completă, cu internat, cu tot ce înseamnă costuri și că e valabilă pentru toată perioada școlarizării acolo. Singurul lucru care mă sperie e faptul că nu se orientează în spațiu. Pentru că și ea are temerea asta și îmi spune și ce dacă știu să compun sau știu să vorbesc engleză sau sunt așa de deșteaptă, dacă nu pot să mă duc să-mi iau pâine. Învață drumul, pentru ea înseamnă să înveți tot ce este pe drumul ăsta de aici până în centru. Garduri, porți, culori, mașini, copaci și mai departe. Momentul în care trebuie să meargă pe o stradă și apar atât de mulți stimuli, care noi nici nu vedem, dar se schimbă de la o zi la alta și ea percepe, pe ea o tulbură îngrozitor de mult. Și asta aș vrea să se înțeleagă, că autismul este o afecțiune pentru toată viața și aceste persoane au nevoie de suport toată viața, chiar dacă ajung la niște performanțe incredibile mulți dintre ei. Nici nu vreau să mă gândesc la ce s-ar face fără mine sau fără tatăl ei sau fără fratele ei. Pentru că fiecare suntem importanți pentru ea și în viața ei. Mi-e teamă că... Ceilalți așteaptă de la foarte mult. Așteaptă să nu mai aibă autism. Familia va avea de investit mult pentru viitorul Marei, investiții care presupun mutarea în Anglia pentru a-i fi alături.
Nu le va fi ușor, dar sacrificiile merită pentru un astfel de talent. Sper ca prin munca mea și cu piesele mele sau cu altceva să pot și eu să ajut asociația. Chiar m-am gândit ca una din piesele mele, dacă o să fie vreodată lansată, drepturile de autor să se ducă înspre asociație. O nouă zi aprinde în mintea lui Neamărin o nestrămutată dorință să facă rost de orice, dar mai ales de cât mai multe, în folosul Asociației Transilvania. Deci, băieți, mâna pe urnă, nu lopeți! Lucrul pentru care am fost la firma asta a fost să luăm tot felul de materiale cu care să decorăm fundația. Puneți-ne la treabă! La treabă! Băieți, au trebuit să încarce o mașină cu niște suluri din astea, materiale grele. Bă, în doi. Suluri de plastic, ceva de genul ce erau acolo, știi? Și erau grele, frate, și la un moment dat erau așa de multe și omulețul ăla glumea, zic, uite, că se presucrează pe toate. Și zic, e, colegul, calmează-te, cum să le car pe toate? La tipografie a trebuit să mă duc și să spăl pe jos. Cât timp Minodora va maximiza spălatul pe jos, surorile Bambi au în proiect o ingenioasă metodă de a crește prețul bumbacului. Așa. Noi pentru diseară le... o să punem poze, nu? Cu noi patru, cu Minodora, poza de pe afiș. Și le vom licita. Sunt grele astea! Sunt mai mari astea, mici! Am tăcut din gură în jocul de glezne, fă-s treaba. După logica utilajului greu, ce se încarcă, se și descarcă. Dacă lui Cătălin nu-i se plâng mușchii, lui Vladimir nu-i prea râd tatuajele. Nu dau seama că, bă, chiar sunt talentat în ceea ce fac. Mulțumesc frumos. Drăghia deja e gelos pe mine. Zi, mă, că nu-ți conține. Că nu fac și eu, da. Recunoaște. Bă, eu cu Drăghia, să știi că fac echipă bună, fără mișto. Că mai face noi Cătălin, că unul de altul, că ne luăm de el, eu cu Neamărin, dar fac o echipă bună cu el. E un om care efectiv muncește, n-am ce să reproșez. Deci la muncă și la tot ce a făcut Drăghia, n-am ce să reproșez. Yeah. Mergeți, domnul, să vă fac curat aici, să meargă treaba bine. Vedeți, poate găsiți și o cafea pe drum. Gata, am făcut tricourile. Îl mai avem pe Aluna Mărina acum. Ce bine arată. Am făcut tricourile pe care trebuia să le licităm la spectacol și ne-a venit o idee foarte bună să-i facem și un tricou lui Neamărin. Și să vadă Neamărin cât muncim noi pentru tricoul lui. Că stăm aici să decupăm, să... Am căutat ceva reprezentativ și care să-l și enerveze. Pușca și cura o alată. Ce bărbat erai, Neamărin, odată? E melodia lui preferată. Da. O ascultă pe repeat. Da. Ce frumos! Ce ziceți, domnul, șeful? Miți bună de măritat! Perfect! Numai la bucătărie să nu puneți problema. Ce tare! Ne luăm pentru asta, ce? Mm-hmm. Ne luăm, mă? La violație. Știi cum e, ele sunt și mai micuțe și nu-l cunosc foarte bine pe Neamărin. El vrea să pară așa un dur, dar în esență e un tip excelent. Mulțumim frumos pentru tot! Păi nu, să fie șeful, mulțumim! Și vă așteptăm la spectacol! A fost ok, am primit și o cafea. Foarte drăguți oamenii de acolo. Sunteți mulțumiți de cum opresc la muncă? Foarte mulțumiți. Asta înseamnă că ne dați ce ne-ați promis. Sigur că da. Și o să ne vedem mâine acolo, să lipim... Mâine acolo se va monta, da. Da. Se va... Mulțumim frumos. Mulțumim mult. Mulțumim. Mulțumim mult. Am ieșit din tipografie și am văzut că se lucrează pe stradă. Și am văzut un buldozer. I-a venit, după ce când ne grăbeam, mi-a venit Denise ideea. Dar oare cum o fi să manevrezi un buldozer? Mamă, ce grea e ușa asta! Stai, hopa! Și cum fac? Numai din manetă. Numai din manetă? Omul a fost drăguț, a lăsat-o, după care ea... Da, a lăsat Ivan să suie pe divan, știi? Asta dreapta ce face? A ridică brațul și lasă jos. Da, și asta? Cu dedicație specială pentru Neamărin. Ia uzi, Neamărine! Hai să o lăsăm aici. Gata. Bye! Da. Mulțumesc! Mulțumesc! Poate să minte și data viitoare nu mai face așa ceva. La revedere! Spor la treabă! Hai că am mai găsit una! Oh, ce bine-i fără Neamărin! Că putem să ne distrăm! Poți să mă urc și eu aici? Pot, domne! Îmi plac oamenii ăștia din Cluj. Mă las să-ți fac ce vreau. Mi-am luat decapotabilă. Ce faceți, domnule?
Unde-i sora mea să mă vadă? Asta s-a supărat sursa. Domnule, nu e ok. Hai să plecăm și să o lăsăm aici. Neamărine, dragul nostru! Te iubim atât de mult! Și pentru că muncești mult și ești obosit, ți-aș face vreo un masaj. Dar știi ce masaj te-aș face? Dă la ca la carte. Uite, te-aș pune aici pe asfaltul ăsta. Și uite așa, bre, te-aș masa. Acum, dacă ai fi sub roț, vai ce masaj te-aș face. Simți, bre, simți? Uite, și înainte, și înapoi. Și înainte. Ia uite. Ce-am făcut? Am stricat-o? Nu cred. Nu crezi? Aura, ăsta-i blestemul lui Neamărin. Nu vrei să fii tu sora mea, că mi-am pierdut sora. Ba da, sunt sora ta mai mare. Trebuie să mă lasă aici, sora mea. Cum adică să ne lăsați aici? Ocupă-mi de urări. Asta vrea să-și facă carieră solo, cred că. Wow, hai să vedem. 20% discount. Oh, bine. Mișto. O nuielușă n-aveți și voi să-mi dați? O crangă de copac, ceva? Nu, că am învățat ceva de la Neamărin, adică ne exprimăm sentimentele. Cu Minodora nu mă risc, că e mai mare ca mine și dacă mă altoiește, mă altoiește. Dar cu sora mea să vezi ce-i dau. Stai așa. Prea încărcat, mult prea. Ce n-am să mai deschisă? Trebuie să-l vezi eu. Ăsta îmi place, deci ăsta chiar îmi place. Dar nu alb, deci alb și atât aveți. Ce faci noi? Îmi place. Ce faci? Și albă. Păi ce să fac? M-am jucat pe stradă. De ce ai plecat fără mine? Ce tează, că voi! De ce ai plecat fără mine? Ce tează, că ce faci? Întotdeauna îmi doresc carieră solo. Da. Dar nu scap de ea, se ține ca râma după mine. Pentru că nu vreau să văd cum, să o las să vadă cum e și să n-ai succes. Mai! Și atunci mă țin după ea pentru că nu vreau să aibă deziluzii în viață. Să lăsăm ceața iluziilor pentru alte momente și să profităm de soare, zâmbete și urna noastră care ne ajută să fim ceva mai expliciți. Să rămână! Bună ziua! Ce bine arată, ce frumos e la dumneavoastră! Și ce bine miroase! O doamnă, o șefă excepțională, așa prezentabilă, mi-a plăcut foarte mult de doamna respectivă. Și doi ne aduceți mai mulți clienți, cât o să vindem în perioada asta că stați la noi, va fi sponsorizarea. Perfect. La treabă. Păi țineți-ne cât mai curând. Mai ce trebuie să faci? Na, patroană, ne-a spus cât vom încasa, atât vom primi. Pe Vladimir l-au pus să facă pizza. Să-mi dați așa ceva, ca și cum aș avea 4 ani. Pe fete, Denisa și Minodora le-a pus să vândă produse și Cătălin cu Raluca să facă reclamă în fața pizzeriei. Păi, desmut în oglindă să văd cum stă neapărat. Doamne, ce urât astea. Nu stă deloc bine, boss. Mi-a pus o băscuță de aia de pe cap, nu știu ce era aia, frate. Cum se chema aia, băscuță? Bă, așa de mic era, și eu aveam capul mare, își dai seama, și o mică de pachet, eram pe marinarul. Și zic, doamne, nu-mi place băscuța asta, așa, bine, că nu-mi place, am pus-o așa, și la un moment dat, doamne, mi-a observat. Cătăline, dar dacă nu pui băscuța, te scade la salariu. Azi, că mă gândeam, frate, să fii atent o leacă, după aia nu mai dă niciun bani pentru copilaș, când mi-am pus băscuța pe cap. Așteptăm. Da. Bă, dacă vin să facă poze, eu am fugit. Asta, am fugit, dracu. Bună ziua, vă așteptăm la o prăjiturică în interior. Da, pe cum a făcut aici cu scula? Cum feliem asta? Am mă gândit să stau. Să ne spun? Nu! Nu te bat! Nu te bat, dar dracu te bat. Când a cântat Mara a fost un moment extraordinar de frumos. Avea o voce așa de frumoasă, așa de crepăn, un talent deosebit și un exemplu pentru oricine poate să fie fata aia. Bravo! Bravo! A fost foarte, foarte frumos la brutărie acolo, magazinul unde eu am servit pâine și am învățat să feliez pâine, produse foarte bune și dulciuri bune, nici nu știa la ce să te uiți mai întâi. Dulciuri, croasante, melci, cozonaci,
pâine franțuzească, freșuri, pizza. Deci aveau de toate, foarte dotați. Începem din interiorul bilei, apăsăm cu vârfurile degetelor. Așa. Spre exterior. Dar spre exterior să nu ne stricăm bordura. Uh-huh. Când comanzi pizza și îți vine oricum în 50 minute, te gândești, a, n-are ce să ies, foarte simplu. Și când vezi tot procesul, chiar te enervezi dacă vine în jumătate de oră. Zici, bă, dar ce facem cu pizza aia? Și mie mi-a jumătate de oră numai să întind asta. Bună ziua, nu intrați și în cofetăria noastră? Intru aproape în fiecare. E, perfect, doamnă. Da, am invitat clienții înăuntru, trebuia să vorbesc cu fiecare, să rămână doamne. Eu cu Jarul că am făcut treaba asta și eu cred că am făcut o echipă foarte bună. Serviți cu plăcere, doamna, la masa de prânz. Vă rugăm. Bă, dar Minodora a fost numărul 1, mă. Bă, deci pac, îți zice că era vânzătoare, pac, vreau aia, pac, în casa. Tot respectul, bă, deci Minodora a fost numărul 1, cu ea am muncit cea mai mult. Start? E ce dulce, mă! Ia uite pe sărma ce muncește. Ei, mă strânge de mână! Gata, ne-am prietenit acum. Ne-am prietenit. Cătălin nu prea e omul care să stea în față așa, să facă... Asta, veni la mine, Neamarine, mai bine fac altceva. Și azi nu-i nimic, Cătălin. Bagă-te și tu și fă pizza. A? Da, șefa. Da, șefa. Și în momentul în care tu vrei să dai un cum și eu zic mașina, tu te uiți la mine? Cum? N-am înțeles. Mai repetați? Eu? Da. Da. Trebuie să fie atent la pizza. Șefa, iertați-mă, dar vă rog frumos, nu mă penalizați. Vă rog din suflet. Și când ai un match, în momentul în care tu vrei să dai un croșet de dreapta și te strigă tipa din sală, te uiți la ea și nu mai dai croșeul? Aoleu, ce mi-ați dat acum cu asta? Deci eu am scăpat din Neamarin și la dumneavoastră. Nu, am văzut de mea și știi ce zic. Elevul trebuie să depășească profesorul și asta. Am înțeles. Neamarin, ai un concurent puternic aici. Așa trebuie. Dar ce faci cu tine? Nu faci pizza? Dar nu, m-a schimbat acolo. Dar ce mă interesează fă aia? Bă, are stil de șef. Stilul de șef. Și când vrea să te ardă șeful, te arde numai și cu tine. E prima? E prima mea, da. Primul meu plat. Păi trebuie să recunosc că ești tot mai bine ca așa, Rodrăghia. Da? Puțin? Da. Normal, vă mulțumesc. Da. No. Te-ai făcut? Nu ai făcut după aia, mă, las mă. Du-te, mă, eu am făcut-o bun, să ne vine la cap. Îmbărbătat în pieptul de oțel de faptul că poate zdrobi concurența, Moroș a pus toată forța în execuția unei pizza, dar obișnuit cu greutăți mari, a pus ceva mai mult. Bă, mi-a ieșit foarte usturoiată, frate. Am pus ca bou mult usturoi. Am pus să nu spun o linguriță de usturoi. Am pus 3 unguriți. Vladimir și-a făcut o pizza și am zis, bă, fă și mie una. Vreau să mă și o pizza făcută de tine. Te rog, așa a zis Neamărin. Vladimir, Vlăduț, mi-a zis. Te rog frumos, fă-mi și mie o pizza. Îți aduci o linguriță sau stai, da, tu din nucă pe asta în mișto? Stai un pic. Gustă tu de aici, prietene. Vă e frică? Nu aș face din asta. Gustă tu. Știți cum fac bă, ăștia din familie regale? Au un om întotdeauna care gustă înainte. Așa. Orgasmic. Mi-e frică de câte ori sunt cu dragii ăștia pe lângă mine să nu mi se întâmple ceva. Neamărin era frică să mănânce fiindcă e obișnuit cu bunele proaste pe care le face chiar el. N-a mers pe încredere, m-a jignit încă o dată și m-a pus să guste, parcă eram paharnicul lui, știi? Nu, el vrea să mănânce un pic ca să prindă putere. Nu mai fac față. Hai, ia sfarfuria. Hai. Nu, gata, nu mai. Ia sfarfuria de aici. Ia-o de aici. Hai. Am vrut să debarasez și nu mai era nimic de debarasat. Ba da, este, să știi. Deși Vladimir își închipuie că este unicat în a se sustrage de la treabă pe plat de pizza, mai avem doi osteniți care au preferat varianta de vitrină. Ia uite-o, mă, ce face surul. Uite-o. Te sparți amândoi. Te spraf, mă. Nu, așa este. Spraf, sunteți așa ceva, n-am văzut. Da. Dar știam. Greu de calificat activitatea muncitorilor noștri necalificați, se vrea totuși recompensată. Acum totul ține de CTC-ul doamnei patroane. Dacă v-au plăcut cum au muncit, puneți ceva aici. Dacă nu, cereți-le bani. Eu trebuie să plec puțin. Stai! Am făcut să fiu sinceră, nu? Da! Deci, odată că au luat boneta jos, au mâncat în orele de program, fără să întrebe să ceară voie. Arată atât de bine încât nu ne-am putut abține. Și totuși dau la tine un bine.
pentru că copilașii pe care voi vreți să-i ajutați n-au nicio vină că e mănâncă și au boneta, că nu respectă regulile. Trebuie să apreciați totuși că au alte meserii și fac și meseriile astea. Corect. Pentru un prim contact cu mediul nostru a fost bine. Mulțumim! Mulțumim! Da? 2000 de lei. Mulțumim frumos! Mulțumesc! Noi numărăm, îi punem aici. Bă, a rămas uimit în momentul când firma la casa ne-au dat 20 de milioane. Cu această surpriză frumoasă, luăm Clujul la pas după altele, care, după cum se vede treaba pe aici, nu trebuie strase de sfori. Chestie care ne dă o idee. Aici, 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 hai. Hai. Poftiți. Ia uite la lupă. Poftiți, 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 poftiți. Poftiți. Bună ziua, să rămână. Bună ziua, domn director, ce faceți? Tot e bune? Da. Am ținut neapărat să mergem la Teatru de Păpuși să îi rugăm că poate pot veni în centru, în asociație, să dea mici spectacole sau să vină copiii acolo. Sunteți obosiți de parte. Sângem, ce-i drept. Vă mulțumesc că ați avut niște nopți grele și n-aș vrea să vă pun în continuare la muncă. Da. Dar vă garantez că acei copii vor primi bilete și... Ce frumos aplauze! Vă ne-a promis că se vor duce și la centru social și vor face piese de teatru pentru copilași și acolo. Și n-a vrut să ne pună așa foarte mult la treabă. În schimb, ne-a arătat păpușile. Da, ne-a arătat păpușile, ne-am jucat un pic cu păpușile. Eu sunt bucătarul, că tu ești fată, mă. Hai, noroc. Auzi? A, tu faci cu mâna? Bă, ce cauți aici, mă? Bă, ce cauți aici, mă? Tu ce cauți? Mă, ce cauți aici? Dragul meu, potolește-te, că tu ești bucătar, de stai acolo. Am avut așa o senzație de copilărie, așa frumos, știi? Cum vedeam noi în filme, mă, cum era Pinocchio, dacă mai țin noi minte, era Pinocchio cu păpuș, când îl ținea așa Geppetto, știi? Ei, așa mă simțeam și eu, mă simțeam un fel de Geppetto, mă simțeam în momentul când aveam păpușile respective. Ne-a Mărin, când s-a enervat aseară pe mine, ai văzut cum făcea? Bineînțeles că l-am interpretat pe Ne-a Mărin ca pe cine altcineva, al personaj de poveste nu cunosc. Și eu ziceam calm, Ne-a Mărin, relaxează-te, relaxează-te că îți dau un șut în... fun. Mulțumim mult de tot că ne-ați lăsat să ne jucăm cu el. Hai, gata, mulțumim mult. După ce ne-am exaltat cu personajele teatrului de păpuși, ni le luăm și noi pe ale noastre în frunte cu al nostru Geppetto, care ghiduș din fire ne trage cu firul acțiunii undeva unde sigur putem face spume. Fetelor, le surâde ideea. Ține-l tare. No, zi, dragă colega, ce trebuie să fac? Nu este nimic. Bineînțeles. Total recepție. Aceștia sunt clienții din ziua de mâine, la care trebuie să le reamintim de programare. Îmi place să fiu consilier de vânzări. Unde e vorba de papagal, pune pe Minodora. Cu drag și cu plăcere vă anunțăm, numele meu este Minodora, vă anunțăm că mâine aveți o programare la service. La service? La service, la Compsit, Compexit Trading. Da, Minodora cântăreață. Vă bucurați că vorbiți cu mine? Impresionat. Și eu. Șeful de acolo de la service m-a dus să iau o mașină, să-i fac presiunea la roți, am desfăcut o mașină, am desfăcut roțile frumos de aia cu o chestie de aia electrică. Băiatul de acolo mi-a spus că e foarte toxică și că nu e în regulă să se atingă pielea. Mamă, și acum îmi spui? Da. N-ai pățit nimic, ești ok. Așa, da? Da. Ridici un pic din ea și după aia tragi un jos. Așa. Până face pic. 30 de secunde a durat să montez alea. Închis. Gata. Așa mi se și spune. Vladimir, 30 de secunde. Ele se nici distrau acolo, da? Nu spălau. Eu hămâream la roți acolo, știi? Și unii vă 2,2 aici? Dă-i de-o poate un pic, așa? Schierea ta, de ce-ți faci un pic? Bă, mâncația și nimioara ta. Dar ce faci, femeie? Te aud. A fost un șoc, bine, a zâmbit și a mers mai departe, da? Am făcut treabă bună? Ce mai? Ce păcat! Ei au pierdut. Uite, pe interior trebuie 5 grade, pe exterior 15. Și care interiorul? Ăsta e exteriorul? Asta e interiorul. Așa, și exteriorul care? Exteriorul. În fund, da, încolo? Da. Da.
după muncă, un pic de sport, ne-a dat... Wow, ce fain este astea! Nu, a venit un domn care se ocupa de pază acolo și era un antrenor de box și a venit cu palmările și cu mânușile. Deci a fost chiar un moment foarte frumos. Îți dai seama că și filmarea e și foarte bună, că era un moment dat... Era ceva underground și se vedeau și cauciucuri undeva în spate și domnul era foarte bun. Bam, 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 palmare, bang, bang, cu percut, direct, că Croșu știa tot. Nu asta. Deci un domn cu un bun simț extraordinar, m-a pupat, m-a îmbrățișat. Domnul antrenor, tot respectul pentru dumneavoastră și mi-a făcut o plăcere deosebită să fac palmare cu dumneavoastră. Hai că m-am enervat, nu mai pot, gata. Mâine mă duc la Nea Maric la recepție. Oricât și-ar fi dorit Vladimir să scape cu mâinile curate, n-a fost chip să nu și le coloreze un pic. Ca și ai în vopsitorie. Bine, băi, Vladimir! Bravo, bă! Hai, mergem, mulțumim mult! Scuze că m-am ținut din treabă. Să vede că draghia chiar poate, el dacă vrea, poate să facă foarte multe munci. O fi înțeles mesajul, Nea Mărine. E cazul să umbli și mata mai cu mânuși. Păi Nea Mărine, uite cum dă Nea Mărine, mă! Uite cum dă Nea Mărine, ce-au amuzat de Nea Mărine. Nea Mărine numai de la 2 în sus, atât. După ce ne-am terminat treaba, cei de la service ne-au promis că o să dea pentru asociație un bon de câte ori au nevoie într-un an reparații și spălat mașini. Am fost la locul de joacă dintr-un mall. Acolo am spus pentru ce am venit. Hipnotica privirea lui Nea Mărine a avut efect de această dată, cu aceleași implicații contra serviciu. Pentru toți copiii, membrii Asociației de Autism Transilvania, vor putea veni când vor vrea ei. Perfect, wow. Perfect, mulțumim mult. Dar pentru asta ce trebuie să facem? Că de fapt să ne jucăm și noi un pic pe aici, să vedem dacă e ok pentru ei. Haideți să ne ajutați puțin dezordine. Erau jucării foarte multe împrăștiate. Uite așa, bac! Mamă, da, au făcut ceva dezordine. Da. Tabloul colorat îi face pe toți să intre brusc într-o lume minunată, în care sper că se vor regăsi. Unii copii intră mai greu. Bă, dar mă sufoc aici, frate! S-a blocat fundul acolo, mă! Vino-ncoace, mă rog! Stai, mă, uleacă! O să mă îmbusesc că am luat de pe toată de copii. Anatomintea copiilor, mă! Este tot mai șters, așa. Tot ce e pe ăsta. Hai. Și vei cu el așa, roată. Șterge tot. Nu m-am avut asta când eram mici. Da, asta e muncitor. Iarăși v-ați zis același muncitor, lucru, muncitor. În 80% din cazuri, și mă refer la firmele la care am tot fost în zilele astea, doamnele de acolo sau domnii de acolo au spus că eu am fost cel mai muncitor, de față cu el. Deci au simțit ei nevoia să spun asta, nu i-a întrebat nimeni. Și după aia m-a uitat la Nea Mărine. Și se făcea că n-aude. Aș vrea să vă dau acest premiu. Mulțumim mult în numele copiilor. Special copiilor. Da. O să vină sigur aici și o să se bucure. Da, pentru toți copiii. Convinși că după acest succes vor primi o pauză, vedetele au fost surprinse să afle că șeful are un alt orar de afarie. Haideți, hai! 5, 6, 7 și... Băi, eram rupți în două, deci nu mai puteam. Deci, bă, de poate am muncă de un aibii, cât poți să mai tragi? Și am pus într-o sală undeva la etaj, în care era o căldură acolo, nu murei. Deci eram udularcă, bă, deci tat udularcă eram acolo. Una, două! 3, 4. Numai la el te uiți. Stop. Moro, ia fă o dată. Uite-te tu și ca să vezi diferența. 2, Moro, 2. Fă de aici, 2. Și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fă singur, stai un pic. Moro, ne-ai împins ăsta? 5, 6, 7 și 1, 2 5, 6, 7 și mi-am uitat, zic, ce dracu face? Zic, vrea să pună la mine în brațe, că să păzeze cumva un pic cu fundul pe piciorul meu drept. Fetele de la baby au râs cu lacrimi, ce crezi? Abia mă certase, mă făcuse de rahat. Se ridicase doar ca să mă facă de rahat. A căzut Nea Mărine după ce a făcut toate lucrurile astea, cocoș fiind, încercând să pară așa, a schimbat imediat vorba, s-a făcut care treabă și cum spune și cum să fac. Una și mâna, doi și... Una, două, trei, patru, șase, șapte, opt, stai mă, lasă!
2 și... O iau de la 2 de la cap. Băi, el dacă nu face așa, nu se poate concentra. Noi am fi râs foarte și am fi făcut o caterincă, știi? De el, hai cu repetiția. Hai de unde, că era niconvenea lui, că era el cacao, cum ar veni, știi? Ai jale cu el. Băi, există un Dumnezeu și pentru el, vezi? Zici că vrea să stea pe picior. 1, 2, 3, 4. Mâinile, cu mâinile, că ai 2 și 1, 2, 3. Nu mai țipa la mine, că nu văd mai repede dacă țipi. Te rugăm frumos tot să faci o dată bine, că altfel te ia drag. Cred că drăghia, cred că o făcea intenționat ca să supe pe Neamărin. M-a pus mai mult Neamărin să mă uit la Moroșanu cum face. Ia, uită-te la el, măi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Doamne, acum... Doamne, diverse, doamne, am greșit una. Nu știu dacă mi-a ieșit sau nu, important e că eu chiar m-am distrat. A fost fain, deci am putut să râd și după asta, frate, i-am căzut rupt în două la pat, că nu mai puteam. Deci puteai să mă pui să mie să fac orice, eram terminat, deci nu mai puteam. Somn cât se ni se relaxeze mușchii? N-a fost chip de așa ceva, dat fiind un spectacol de caritate care stă să înceapă. Și cum să dormi când a venit lume multă, dornică să ajute și să susțină această cauză ce emoționează și cele mai reci inimi. Dar aici nu e loc de așa ceva. Scopul umanitar încălzindu-ne toate intențiile, mai ales lui Neamărin și vedetelor sale care vor să iasă totul stas. A început. Hai, baftă! Hai, să fie! Bă, avem emoții, aveam fluturașă în stomac. Exact ca înainte de meci. Hai, gata, bagă-te, baftă! Baftă! Bună seara! Aplauze pentru trupa noastră de majorete. Mulțumim, fetelor! Am avut mare emoții pentru că am avut o responsabilitate foarte mare. N-am mai făcut asta, a fost prima oară pentru mine. Și în același timp îmi doream să strângem bani pentru această fundație. Dați-mi voie să-l prezint pe nașul meu, Neamărin! Bună seara, bună seara! Mă bucur să vă găsesc într-un număr așa de mare și mă bucur că sunt alături de finul meu. Dați-mi voie să prezint echipa cu care eu am lucrat în această săptămână. Surorile Bambi. Bambi, Bambus. Let's go! Minodora, Vladimir și Cătălin Moroșan. Noi vă mulțumim foarte mult că sunteți alături de noi. Este un eveniment special pentru mine, pentru toți colegii mei și o să ne dăm silința să vă facem să aveți o seară frumoasă, plină de bunăvoie și de distracție. Eu nu o să țin spectacolul în loc, vreau să spun un singur lucru. Neamărin, dacă nu-mi este Hora, îmi pare rău, nu mă bați. Să ne spun? Nu te bat, dar dracu te bat. Bună seara, Cluj. Vreau în primul rând să-i aplaudați pe acești părinți. Vă spun sincer, ei sunt niște eroi. Toți în viața noastră ducem o cruce, mai ușoară sau mai grea. Dar o ducem pentru că Dumnezeu ne iubește pe toți. Le invit lângă mine pe Nicoleta și Milena. Vă rog. Bună seara! Vă mulțumesc foarte mult că sunteți alături de noi. Sunt impresionată de numărul mare de oameni care sunt împreună cu noi în această seară pentru cauza noastră. Sunt niște părinți extraordinari care se luptă cu aceste probleme cu zâmbetul pe buze și cu mult optimism. Pentru început, Mara va cânta una dintre compozițiile ei proprii, iar după aceea, împreună cu fratele ei, vor încerca să vă aducă o mică bucurie. Mulțumesc! Mara m-a impresionat foarte mult. Este un exemplu clar de copil salvat de muzică. De des, nu poate să nu mă emoționeze de fiecare dată când o ascult. Eu cred că căldura care a simțit-o pentru întreaga echipă a lui Neamărin a făcut-o să se simtă în largul ei și ne-a arătat ce poate. Când a cântat Mara a fost un moment extraordinar de frumos. Avea o voce așa de frumoasă, așa de un talent deosebit.
și un exemplu pentru oricine poate să fie fata aia. Probabil nimeni nu se aștepta, lumea știind că Mara suferă de autism, și a venit fata asta cu o compoziție proprie și a reușit să ne uimească pe toți. I gotta go now. Mulțumesc! Bravo! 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 Următoarea piesă pe care o voi cânta cu Mihai se numește Bike Song și este de la Mark Ronson. Mi-a plăcut la fiecare dintre artiștii care au venit pe scenă că au dat tot și cumva au zâmbit mereu ca să știm că ne sunt aproape și cumva am simțit că ei chiar vor să ne ajute. Everybody's growing up, having kids and playing rent. They are getting cars of their own. Sper să nu părăsească niciodată muzica și să mai putem cânta împreună, oricând. Îi dai drumul? Nu. Te rog. Hai. Următoarea piesă pe care o voi cânta cu Mihai se numește Bike Song și este de la Mark Ronson. Shifting round the street, key bends, I hear a conversation in my head. Thinking of a place to be, I sing a little melody instead. I won't argue with myself today, my legs are getting some help. My mother tells me I should stop, go and get a real job, that can be the way that I roll. Foarte curajos și spontan. Când eram mică, m-a ajutat foarte mult pe partea asta socială, pe care mi-ar fi fost foarte dificil dacă n-aș fi avut un frate. Și m-am bucurat foarte mult să descoper artistul din el. Trebuie să mărturisesc că lui nu îi place să fie filmat și are câteodată track și m-a impresionat foarte tare ce a făcut acolo. A fost, cred că, prima dată când a cântat în fața atâtor oameni și am făcut, într-adevăr, o echipă foarte bună. Este un muzician, printre altele, și sper să nu părăsească niciodată muzica și să mai putem cânta împreună, oricând. I can understand it, but I can't really stand it. Girls love cars, cars go hunting to the planet. Don't you wanna take a joyride in my tandem? Hubby, you're not happy, don't I look so handsome? Bikes suffice, it's all night, the prosper. Working on my cash, tricep, bypass the gas, to bear the traffic lights. I get around drunk, you die with driving distance. Hello, you're walking? Farewell, I'm off then. And I'm moving to the city with the 40 and the 50 party popping moment. My mother tells me I should stop. Și fratele a fost un moment excepțional, unul dintre cele mai frumoase momente pentru mine. Mai nu ne mai săturam, vreau să ascultăm non-stop și fratele este extrem de talentat. Iar ea cântă dumnezeiește la pian, deci este fenomenal. Sunt un exemplu foarte bun de familie fericită.
Mara este un copil genial. Sunt copii normali care nu suferă de autism și care nu au ajuns la această performanță. Este o minune fata asta și mă bucur că a reușit să izbutească prin muzică, fiindcă iubesc muzica mult. Pe Mara, muzica a salvat-o. Așa este, am dreptate? Într-adevăr, dacă n-ar fi fost muzica, cred că aș fi stat toată viața izolată în casă sau învârtindu-mă în cerc și trecându-mi părul peste ochi. Ne bucurăm mult pentru că ești bine și că ne umpli inima de bucurie cu muzica ta. Aplauz! E clar că noi trebuie să ne luptăm pentru copiii noștri, deci trebuie să ne luptăm și pentru copiii aceștia care au autism, că sunt copiii noștri și merită o șansă. Sincer să fiu, n-aș fi reușit să fac absolut nimic fără Mara, pentru că eu n-am avut niciodată încredere în mine, sau cel puțin nu știam cum e să fiu pe scenă și eram foarte, foarte stresat și cred că a fost unele dintre cele mai mari emoții pe care le-am avut în viața mea. Și mă bucur foarte mult că am reușit să ajut asociația lui Mama și acum că toți copiii ăia o să se poată bucura și să poată să se descurce mai bine în viață. Ne aflăm aici pentru cauză nobilă, o să strângem bani, avem o urnă cu care am mers zilele astea prin oraș. Ei bine, n-am scăpat de ea și nici noastră de noi cu ea, așa că dacă vă doriți să aveți mănușile acestea transpirate, dar bineînțeles că transpirația le ridică prețul, fiindcă e transpirația lui Moroșanu, dacă vreți să le aveți, puteți licita și venim cu urna și ajutăm pe copiii ăștia. Mi se fac niște semne, sunt și cu, ăla era semnul, nu? Sunt și cu autograf, da. Avem 100 de lei acolo. Dă cineva mai mult pe mânușile lui Moroșanu? 150? 200. Avem 300? Haideți că e pentru copii. 300. Mulțumim mult. 300. Dă cineva mai mult? 500. Bun. Se ridică prețul. Avem 500. Deja e personal. Avem 500 odată. Avem 500 de două ori. M-a simțit foarte bine și chiar a fost un lucru frumos pentru că am contribuit cu ceva. Avem o pereche! N-am vrut să zic, dar mai avem o pereche! La un moment dat erau doi care licitau pentru aceeași pereche de mănuși. A câștigat unul dintre ei, i-am dat mănușile, celălalt mi-am dat seama că ar fi dat și el 500 de lei pe perechea de mănuși. Drept care am mai scos o pereche de mănuși și am dat-o cu 600 de lei. Bun, avem 600 odată, de două ori. De gata, a doua pereche cu 600, mulțumim mult! Am cumpărat aceste mânuși de la Moroșanu și sper cu acești bani pe care i-am donat să îi ajut cât se poate de bine pe copii. Magazina și picioare și 10.000 la ciorap. Viața asta frumoasă mă face să dau din cap. Relaxat mă simt ca un campion. Mă deplasez pe stradă în bike-ul Michael Jackson. Poftiți și dăruiți, veniți la noi! Poftiți și dăruiți! Sper să se strângă foarte mulți bani, pentru că acest copil îi merită. Vreau să doneze 4 milioane ceva aici. Vreau să doneze 4 milioane! Bravo! Asta o să facem, o să trecem pe la toată lumea și o să primim cât vreți voi să dați pentru acești copii minunați. Mulțumim mult tuturor! Numerele au fost foarte bune, oamenii au donat bani, ne-am plimbat cu urna pe la mese. În seara aceasta am făcut acest gest pentru copiii cu autism, pentru că am și eu un băiețel de un an și 5 luni acasă, pe care îl iubesc foarte mult și mă gândesc tot timpul la copii și, nu știu, așa am simțit eu că ar trebui să ajutăm fiecare copii cu autism ca să aibă și o viață cât mai normală. Iată că și la Cluj, inima caldă ardelenească bate cu putere și solidaritate pentru semeni, comunitatea implicându-se din plin pentru cauza nobilă pe care le reprezentăm. Fiecare gest, fiecare donație aduce speranță că omul cel bun și pomul cel copt au noroc totuși, căci cineva aici îi iubește. And I promise you, kid, I'll give so much more than I get. I just haven't met you yet,
O să dansăm în această seară pentru copiii cu autism. Este o onoare și în același timp un privilegiu. Și ne simțim mândre că am fost alese să îi ajutăm. Știu ce înseamnă să ai un copil și ce înseamnă să fii tătic. Tocmai din cauza asta îmi dau seama ce efort mare fac acești părinți care au copii care au autism. Practic au renunțat la viața lor pentru viața copiilor. Îi respect foarte mult și se vede clar că au rezultate bune. Mara este cel mai bun exemplu. A reușit să depășească limitele unui copil normal și să devină un copil genial. Cred că a fost și un cântec foarte încurajator, știi, pentru noi toți. A avut un mesaj foarte fain și am văzut oameni chiar cu lacrime în ochi, ceea ce pe mine m-a încurajat mult lucrul ăsta. Sunt foarte mândră de el. Eu realizez, fiind mamă, având un copil sănătos, ce mult înseamnă să ai un copil bolnav și atunci dacă poți să aduci o alinare, un sprijin sau puțină bucurie în sufletele lor, e mare lucru, chiar și prin dansul nostru. Ok, vom avea o nouă... O nouă licitație! All right. Sunteți pregătiți? A ieșit foarte bine licitația cu mănușile, cu tricou. Am câștigat bănuți ca lumea, s-au vândut tricouri cu 2 milioane, cu 1,5 milioane, mănușile cu 6 milioane, 5 milioane. Plus că în urnă, la spectacol, lumea a pus bani. Și suma e ok de la 500.000 în sus. I'm hot in balloon, I could go to space. Yeah, like I don't care, baby, by the way. Bălmuțele sus, because I'm happy, I'm alone. If you feel like a roof without a roof. Am organizat un dans, noi dansatorii, eu cu Vladimir și cu Moroșanu, dansatorii trupei Bambi. Tara! Trebuia să cânt și o bănățeană, nu? Că să știe de unde vin. Vreau mai mult să mă uit la copii cum se distrează decât să cânt. Nu puteam să mă concentrez foarte tare pe ceea ce făceam eu, pentru că vreau să-i văd pe toți dacă se distrează și dacă se simt bine și dacă au avut un moment, o seară frumoasă. La fiecare dintre artiștii care au venit pe scenă că au dat tot și cumva au zâmbit mereu ca să știm că ne sunt aproape și cumva am simțit că ei chiar vor să ne ajute. Că somnul dracului pe fața pământului, pe fața pământului. Mă simt onorat că am participat la acest show, că am reușit să pun puțină speranță în inimile copiilor aceștia și în inimile părinților, care sunt niște învingători pe care îi respect și îi iubesc. Nu uitați să sprijiniți cu ce puteți dumneavoastră acești copii minunați, această familie din care facem și noi parte. Să dea Dumnezeu
să ne vedem sănătoși și de câte ori eu am să vin la Cluj, am să trec pe la dumneavoastră. Vă mulțumim foarte mult și vă dorim numai bine, tot binele din lume. O seară bună, sănătate! La revedere! Am mers la Raul acasă și am dăruit lui mai multe lucruri din ce am luat din dedeman. Hai, pe partea cealaltă. Hai, fetele, lua și e ușor. Raul a primit mașină de spălat rufe, a primit frigider, canapea, parchet, da, ce mai primit, perne. Minodora s-a ocupat de... Da, Minodora s-a ocupat de cumpărăturile pentru Raul, i-aș dori foarte mult pentru că îl iubește foarte mult pe Raul. Raul era foarte încântat, nu mai știa ce să mai facă, alerga dintr-un loc în altul. Noi am dus produsele în scara blocului, se ducea ba acolo, ba se întorcea la noi. La ce s-a adus noi? Da. Da? Da. Mulțumit? Da. Hai. Mulțumesc! Te pup, te pup! Mulțumesc la fel, te pup. La revedere! Sănătate! Școală, să rămână, doamnă, sănătate! Să le stăpâniți, sănătoși! Mulțumesc din suflet! Mulțumesc din suflet! Sănătoși să fiți! Raul nu a realizat extraordinar ce se întâmplă. El s-a bucurat că ne-a văzut pe noi ca persoane. Nu l-au interesat lucrurile materiale. Pa! Hai! Da, băi, vină, faci. Hai, să te duci la școală, da? Nu aveți pentru ce, a fost plăcerea noastră. Da, te așteaptă iepurașii la școală. Da, da. Pa! Am fost și la Alex și am dăruit și lui lucruri frumoase, făcea baloane, era afară. Mamă! Bravo! Să știi că ți-am adus niște iepurași la școală. Te așteaptă. I-am oferit și lui toate lucrurile care le-am adus de la dedeman. Mulțumită sponsorilor și aportului nostru, și acasă la Alexandru, visurile puse de părinți pe hârtie au devenit toate lacrimi de bucurie și recunoștință. Vă mulțumim frumos! Am primit ce am dorit. Și suntem foarte, foarte mulțumiți. Ești bucuros și ți-am adus? Da! Da! Da. Cât de bucuros ești! Hai, la revedere! Sănătate, să rămână, vă pup! Mulțumim frumos! Sănătate, toate bune! Alex, să ne stăpâniți sănătoși! Bună! La revedere! Și când am ajuns la autocar, am făcut cu mâna, el a ținut neapărat să mai vină o dată la mine în brațe. Ți-a plăcut cu noi aici? Da? Da? Mai venim da. Pe la tine. Da? Da. Nu mai vrea să plece de lângă mine. M-am simțit extraordinar. De mult timp mi-am dat seama deja că aici este locul potrivit pentru fetițe și că este cea mai bună variantă de învățământ pentru copii. Să le fi internat în învățământul de masă ar fi fost prea mult pentru ele și nu s-ar fi ales cu nimic. Poate din asta, de că de aici învață zi de zi lucruri care le vor fi folositoare pe tot restul vieții. Zic eu, unde se aplică ceea ce se învață, sunt rezultate. Și pe mine asta mă impresionează, faptul că sunt rezultate. De foarte mulți ani este gândul pe care mi-l scot din minte exact cum a apărut, pentru că este atât de dureros încât nu-l suport. Nesiguranța în viitor. M-ați întrebat ce mi-aș dori cel mai mult pentru copii, să devină autonom. Ei, la întrebarea asta nimeni nu poate să-mi răspundă și nici nu știu dacă este un vis realist măcar, dar în adâncul sufletului meu asta îmi doresc. Sper să aibă o familie. Nu știu dacă o să o aibă, dar sper. Din partea noastră, tot ce am făcut noi în aceste zile, ce am putut face? Atât de mult mi-a plăcut fața lor, că venea să, după mintea mea, vreo 3-4 mașini să descarcă acolo, știi? Nu știu de multe. Că n-o să vă uit, doamnă, nici eu n-o să vă uit. Vă scriu pe Facebook. Da. A venit mașina de la dedeman. Doamnele au avut o reacție extrem de frumoasă, extrem de fericite, de bucuroase. Mi-a plăcut felul lor de a mulțumi pentru aceste cadouri. A fost un fel demn.
Hai, ușor, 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 ușor. Ușor. Atât de mult mi-a plăcut fața lor că când venea să, după mintea mea, văd vreo 3-4 mașini să descarcă acolo, știi? Alea în spate, fetele. Toate astea în spate, în terasa din spate. Dar au primit de toate, și televizor mare, și lucruri de grădină. Vreau să vă spun că fiecare lucru de la noi din centru are o poveste. Fiecare obiect, cât ar fi de mărunt, are o poveste și v-aș putea o spune cu ochii închiși la orice oră. Faptul că am reușit pentru aceste familii și lucrurile care le am în acum noi, au deja povestea lor, pe care o să o spun tuturor și de fiecare dată când intru într-o sală în care o să găsesc ceea ce echipa ne-a ajutat să achiziționăm, am să mă bucur. Darurile multe aduc zâmbetele care ne fac să ne simțim mulțumiți. Ele ne fac să credem în misiunea noastră. E timpul să deschidem și urna. Din partea noastră, tot ce am făcut noi în aceste zile, ce am putut face, aveți aici 8852 de RON, 100 de euro și aveți așa, la Herghelie, o dată pe săptămână, tot anul. Wow! Da. Bilete pentru teatru de păpuși, o dată pe săptămână, tot anul. Vai de mine! Loc de joacă pentru copii în mall, o dată pe săptămână, tot anul, toți copiii. Extraordinar! Aici reparații, uite! De la locul de joacă. Wow! De la totul space! Reparații și spălat mașinile voastre toate, tot anul, la un servis. Super! Decorațiuni și tapet aveți aici, o să aducem și 4 iepurași. Și de la Dedeman, tot ce v-am adus. Astea sunt pentru voi. Mulțumim mult, să fiți sănătoși. Sănătate multă. Nu o să vă uităm. Nici eu nu o să vă uit. Vă scriu pe Facebook. Da, nici eu nu o să vă uit pe voi. Nu o să vă uit. Nu trebuie să ne răspundem. Da, da. Să știți că vă scriem. Da. Salut. Am adus câțiva iepurași, mai sunt 3 acolo. N-am putut să iau pe toți. Ce agitat. Mângâl, da, este frică. Odată era să mă muște unul. Da, fiindcă le este frică de asta. Hop. Ușor, ușor, ușor. Hai, aveți grijă, aveți grijă la mașină. Hai, o ducem în spate, în spate acolo. Vă ducem în spate, căsuța iepurașilor. Sunt mai mult decât fericită când o să mă duc în spate și să văd iepurașii aceia acolo și câtă bucurie ne aduc și cum o să îngrijim. Deja una dintre colegele noastre va face un orar vizual pentru copii, când îngrijim, când le dăm de mâncare, când îi lăsăm în curte. Hai, îl ducem acasă, îl lăsăm puțin să se odihnească? Da, să vedem. Hai, uite, ridicăm ăsta când vrem să ne jucăm cu el și deschidem ușa. Și îl punem acasă acolo să se odihnească. Uite-l, mă, uite, ce frumos. Petrecăreț mai ești. Uite, partea bună a lucrurilor a fost că ne-am distrat excepțional cu neamărit și cu echipa. Voia bună pe care a avut-o în centru de la intrarea pe poarta centrului până astăzi când ne-am luat la revedere. Ne-a dat așa un tonus fantastic. Ne bucurăm că am trăit această experiență și cu siguranță e cea mai intensă pe care am trăit-o în cadrul Asociației Autist Transilvania până acum. La revedere, sănătate, mă bucur că v-am cunoscut și țineți-o tot așa pentru copii. Să rămână! La revedere, să rămână pe pom! Mulțumesc! Și succes! În momentul în care am plecat, ochii lor au spus mulțumesc. Mi s-a părut fantastic să văd o implicare sinceră, fără acea falsă compasiune pe care de multe ori o simțim. E bine, vine Neamărin, vine nebunul! Îmi transpiră palmele! De ce naiba am venit eu încă o dată la Neamărin? Înainte marș, uite așa. Hai. Unde mergem? La dracu. Ah, e aproape. Ce p***a mea, că nu mai pot. Sus de tot. Mamă, cum curge apa de pe mine. Mamă, știi cât de greu să urci? Hai, Oana, hai! Mă înțeapă inima, lasă-mă dracu. Îmi vine să cred că am urcat pe... Pupă! Totul, da, pupă. Oana n-a avut nicio problemă, nici ciobanul n-a avut nicio problemă. Mai pupă pe gură, băi! Păi și pe gură, direct! Am tuns foaia. Țină, stai cu minte, mamă! Nu, că nu faci nimic. Ține de aia, ține bine, băi! Tuns foaia. Aaaa, tata-i ca pe picior! Doamne!
ce drag au venit toate? Bă, lasă-o încolo. Hai, mă, dat-o-ți repede, dă-mi dai drumul. Aaaa, dar nu e libertate! Băi, nenic. Mă! Dar unde vezi toaleta? Că n-am văzut-o. Un analist de jumătate oră întreabă unde iau toaleta și ei n-au toaletă. Bă, nu se poate așa ceva. Bir, ceva, alcool, suc de dud, ce să-i zic, mă? În ce limbă să vorbesc? Da? Nu, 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 nu! Nu, nu, nu! Mai tare plasă! Zine-l! Zine-l! Și pe fafa în cula! Așa s-a cunoscut Viorel cu anul. Crucile astea sunt pentru cineva pregătite sau ca model așa? Așteptare, cine are nevoie. Hai să mi le prezentați și mie, să mă uișe. Am vrut să ajutăm să aleagă culoarea. M-a sunat Viorelis. Viorel a găsit rima, o să moară Oana prima. N-am putut să mă... Uite așa se face la sală. Oh. Tatu, mergi la sală? Da, da, da! Deci nu se poate așa ceva. Bă, cine-i dânsul? Bine, mie nici nu n-am rușine. Închizi ochii, îți pui mâna și stai... Nu mai vrea să iasă, bine, nici nu putea. A fost o experiență foarte interesantă în viața mea. Doamne, nu mi-a bine.